Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou video pe acest canal de YouTube. Astăzi vom da niște TDM-uri de încălzire că nu m-am mai jucat de mult și după aia ne vom juca la Aries pentru că vreau să fac o serie de clipuri în care încerc să ajung la The Legend. Momentan am elit 1940 și ceva MMR și vreau să ajung la 2100, adică la The Legend. Bun. Hai să-i dăm drumul la treabă. A picat pe Sandstone, adică pe Sandy, arăți că e TDM. Ne băgăm la CT și o să vreau să joc AVP, că AVP chiar că n-am mai jucat de mult. Bă, dar mai dă-l în sânge pe băiatul ăsta. Hai că ne-am luat revanșă. A, ce părere aveți de combo? Când dai inspect pe el și arată așa, nu prea arată bine, dar uitați așa pe partea asta arată ok, că sunt ambele cu albastru. Da, bă, fraților, și apropo, acum că e moda asta să zici că ești top 1 în România, bă, vreau să vă zic că eu sunt top 1 în România. Oh my god. Bă, ce părere aveți de AVP cât de cât ok? L-am făcut mișto cu stickere și tot. Bă, dar dau două hituri în corp și nu are, frate, incredibil.
Bă, dar dă-i în sânge pe ai mei vere că nu fac nimic. În afară de ăsta, Alex. Eu v-am zis că nu fac nimic ai mei. Trebuia să țină cineva acolo până ajungeam acolo. Da, e TDM, n o să îi judec prea tare. Mai dăm un TTM și ne băgăm pe Alice. Bă, da, mi se pare mie sau ăștia încă se auzeau că merg chiar dacă se terminase aici. Bun, hai și cu ultimul TTM. Astea le jucăm cu AK. Adică ultimul, că nu, astea, ăsta. Deci uitați-vă aici cum joacă top 1 România asta. Ia, top 1 România, hai. Oho, top 1 România. Top 1 România, eu v-am zis. A, și apropo, cred că am uitat să vă zic că eu mă joc de pe tabletă, deci nu calculator. Era fix după stâlp, fraților. Cred că ăsta era la care m-a omorât.
Ce părere aveți de AK? Mie îmi place. Bă, aici nu știu ce am făcut. Nu știu ce am făcut. Bă, n-am wallhack. Nu știu cum i-am dat-o lui băiatul ăsta chiar așa. Dar practic n-am, vă uitați la ecranul meu, n-am cum să am wallhack. A, și la AK-ul ăsta vreau o părere, doar charmul e 5000 și ceva gold. Și stickerele vreo 1700 fiecare. Bă, n-am device prea bun, deci dacă mai am drop frame-uri și de astea să știți de ce. What the fuck, vere, trebuie să dau setările video, dar le dau după meci mai aici. Bă, s-a blocat TDM-ul, nu cred. Bă, fraților, să vedeți cât joc la ăsta. Nu mai fac 40 de kill-uri și... Yes.
Bă, dar cât să-i dau să moară? 2 în 5 și 8? Hai bă, gata, ultimul kill și dăm live că... Gata că ne cam întâlnim cu gluma, atât de mine. Setări de video... Așa, n-am ce să le fac mai mult de atât. Deja sunt cam panoramă. Bun, le las așa, poate vrea să joace asta? Na, nu cred că vrea să joace. Îl știu, mi-am adus aminte de el, am făcut așa. Bun, hai să-i dăm. 50 ping, e ok. Dă-ți-le doar meu cu USB-ul. Așa, bun. Îmi iau Deagle în prima rundă. Stați așa că-s puțin AFK. Gata. Ah, ok. Eram AFK, dar i-a bătut al meu pe amândoi. M-am așezat și m-am pași. Hai că juc. Bă, mi-am patronul, că am văzut că e bun al meu, deci cred că câștigăm. Bă, dar al meu, de ce îmi pui punct pe harta acolo, mă, vere? Lasă-mă în pace, că știu și eu stand-o, vere, lasă-mă. Îmi cade și culerul și tot. Joc chiar, adică. Nu mai gata, trebuie să mă bag. Tryhard, că pierdem. Așa, bun, l-am făcut să fie atent la mine. L-a bătut al meu. Bă, joc cu MP5, mi-au armură. Așa. Și ăsta lucru echipieră-mi eu.
Și defuse kit în cazul în care e nevoie. Bă, dar pe CS e mai scump defuse kit-ul, e 400. Păi mă bas după mine. Bun, foarte bine, hai să vedem ce armă avea ăsta. Du-te în rasa mătii! Bă! Avea cavere! Băi, frate. Stați mă că eu... Bă, de cât timp nu am mai jucat eu stand-up. Doar TDM-urile alea două ce m-am mai jucat să mă mai încălzesc eu după atâta timp. Al meu e în casă, da. Adică nu. Bă, nu știu să... Nu, nu ia. Dacă ratam hit-ul ăsta era nasol pentru mine. Stați să dau și o sunetul că parcă nu-i aud așa bine. Bun. Am totul în full. Păi hai. Bă, dar mi se vede în lag rău. Al naiba! Javră proastă! Bă, dar mă piși pe cu echipierul meu! Dă-l în pui mei, cum mă să vină pe acolo? Dar el ce ține? El se urcă în casă, mă! Că pe bate el, că el e bun, băga mi și ceva în măsa. Handicapatul, dracu. Are și ăsta AVP futul în gură. Da, ține mă în morții mătii ceva! Mhm. Da, coaie, bate-o pe amândoi în pulă, bă, dă-l mă în morții lui. Îmi bag pula în măsa de handicapat. Doamne, bă, când ai de cu echipieri de ăștia, n-ai mă ce să faci. Se duce rașcă. Aia.
Nu să-mi bag. Mori măte în gură de fraier prost handicapat. Dați-vă. Hai că e. Eu uitați cum se vede cu shader details-ul dat pe blow sau pe ce căcată la de prost arma. Știu că se termină timpul. Doamne, coaie, cu ce am putut să mă bag în echipă vere. Da, mă mai bag degeaba acum. 100 de bani. Măcar avem arme. Armură ciuciu. E bine, mă. Bești deștept de mine să-ți fut una, mă, să mor eu. Da, coaie, nu, mă pingi pe tine de cu echipier prost. Nu putea să mai țină pe la un pic să vin și eu. Că eu veneam pe la spate, puteam să-l bat, dar nu, el se duce raș pe gămen și... Handicapatul drept. Hai, du-te! Du-te în morții mătii de prost. Da, mă, nu, n-am ce să fac, o să pierd. Counter-terrorists win.
Aia e, frate, nu, n-ai ce să faci în situații de genul. Calmul, dacă încerc să mă duc pe la spate, nu știu ce să-i țină. Dacă încerc să mă duc, moare și n-am cum să dau pic cu el, să ne dublăm, să facem ceva. Ce să faci cu el? Ok. N-am ce să fac cu el, băieți. Report hack, report hack, report hack, report hack. Uite, naiba. Și al meu e de Legend la... Și la duel unde trebuie să joci singur. Eu nu știu cum a făcut el. Că e prost ca noaptea, uitați-vă puțin. Mm. Bă, mai prost ca el n-am văzut, să moară mama dacă am văzut, mai prost ca el. Da, nici nu știu ce să mai joc. Cam așa ar fi trebuit să se joace meciul ăsta, da? Uite, țin eu bomba și eu pe aici, că dacă ți-o dau ție, tu te duci pe ei să plantezi, că ești prost. Nu m-a sunat, toată viața m-a sunat. Știu. E long. 100% e long. Ai, bă, bine că l-a omor, tu n-ai făcut nimic tot meci, te-ai găsit acum, du-te în ras. Dă drop. La bombă, da, hai. Bă, sper să câștigăm meciul ăsta, să închei video ăsta frumos. Și nu știu, lăsați-i voi în comentarii cu ce ați mai vrea să postez. Dacă vreți 1v1 cu mine, jucăm, dar nu pe gold. Long nu-i nimeni ciudat. A dat drop. Cine vrei să o ia măta dacă eu nu sunt în casă?
Da, am pierdut, doar au stat ascunși fraierii. Bă, îmi bag toată pula în el de meș, frate. Bă, doamne, coaie, dacă punea și al meu punct pe hartă cu 2 secunde mai devreme, ca sunt ambii acolo, mă duceam. Deci după ce că-i ba, doamne, după ce că-i ba... Da, ai, ăsta este stand. Bă, ce e corect, e corect. Au câștigat, au câștigat. Au fost mai proști. Aia. Ok. Bun. Cam asta a fost și video. Dacă v-a plăcut, dați un like și abonați-vă la acest canal. Da, nu mai am cuvinte. Lăsați un comentariu, eu m-am dus, pa.